stau cu frații lângă mine. Dragul mătru meu, pentru fina lui să rămână adilașii tăi, și pentru petrecerea asta frumoasă. Și la mine pentru tine că te iubesc. Nu, cea mai mare fericire să văd familia cu mine, să o văd pe Roxana care mi-a schimbat viața, Doamne. Când apare Maria, când apare slăbiciunea mea, luna valoare toți banii, banii când e Betty și Dani. Oh, că ăștia sunt copiii mei ce-mi dau viața pe burtă, le fac viața fericită. Dar astăzi beau și mă simt bine cu toți frații lângă mine. Hai, Princi, două vorbe! Valoarea! Mă scurt! Care de bine pentru decizia mea! Virgin Chisare! Normal! Normal! Deranjezi pe cineva.